Stațiunea Voineasa din județul Vâlcea a fost înainte de 1990 una dintre perlele coroanei turismului românesc. Face parte din uriașul patrimoniu al Uniunii Generale a Sindicatelor din România, un sindicat care avea la dispoziție 250.000 de locuri de cazare la munte și la mare, grupate în 17 stațiuni. Stațiunea Voineasa, scrie pe Wikipedia, este recomandată atât pentru odihnă cât și pentru tratarea astenilor nervoase, a stărilor de debilitate, de surmenaj fizic și intelectual, a anemiilor secundare, a bolilor aparatului locomotor și ale căilor respiratorii. Hotelul Lotru și vilele din jurul acestuia adunau în fiecare an mii de turiști, majoritatea sindicaliști care primeau vestitele bilete de odihnă și tratament. Reclama pentru Voineasa era atrăgătoare pentru orice român. Stațiunea Voineasa era considerată în perioada comunistă locul ideal pentru petrecerea timpului liber și refacerea după un an de muncă. Zecile de vile care făceau parte din ansamblul stațiunii sunt pustii acum. E întuneric pentru că nu e nimeni. Cazările aici au fost oprite de mult pentru că nu mai vin turiști. Praful s-a așezat deja de o tonă pe clădiri. În ultimii 25 de ani, fără o susținere financiară din partea statului și a administratorilor, stațiunea Voineasa s-a transformat într-un loc dezolant. Dacă poate fi considerat un loc relaxant și atmosfera de aici pare să susțină acest lucru, în schimb te împiedici peste tot, la tot pasul de gunoaie. În lipsa copiilor care să vină cu părinții în stațiune și din cauza dezinteresului celor care o administrează, locurile de joacă au devenit doar o amintire. Orice copil ar veni la locul de joacă din stațiunea Voineasa ar plânge mai degrabă. Acesta este un balansoar. Mâncat de rugină. Dacă am vrea să ne dăm în leagăn însă, leagănul s-a transformat în schelet de fier. Barurile, discotecile și restaurantele erau un alt mod prin care și tinerii erau atrași în stațiunea Voineasa. Cândva aici se puteau lua 3 mese pe zi. E vorba de un restaurant clasificat de Ministerul Turismului categoria 1. Numai că acum este închis, deși are 3 etaje și putea servi mii de clienți în același timp. Singurele care mai mănâncă în acest loc sunt rândunicile. Singurii turiști care mai vin acum în Voineasa sunt pensionarii care plătesc doar jumătate din prețul biletului pentru cazare. Nu vin însă pentru că este un loc ideal de petrecut timpul. La început nu mi-a plăcut când am venit prima zi, duminică. De ce? Am văzut prea singuratic așa. Dar pe urmă, dacă mă simt bine, e foarte bine și îmi place liniștea asta de aici. E părăsită, dar însă cantina e bună, mâncarea e foarte bună. Dormitul, dacă nu s-a schimbat nimic după vremea lui Ceaușescu, cum a lăsat, așa este. Neîngrijit. Asta e. În primul rând, camerele sunt cam demodate. Sunt de acum câțiva zeci de ani, pe timpul lui Ceaușescu. Mâncarea e bunicică. Ce mai avem pe aici? Aerul e curat, foarte bun. Hotelul Lotru din spatele meu are 300 de locuri de cazare. În acest moment sunt ocupate doar 50. Prețurile variază undeva de la 100 de lei pentru o noapte și pot să scadă până la 70 de lei pe noapte dacă rămâi mai multe nopți. Un nou proiect ar vrea să reînvie stațiunea Voineasa. Este vorba despre Adventure Park, o investiție de peste 20 de milioane de lei din fonduri europene.